Sâmbătă 22 septembrie 2018, mă aflu în orașul Urlați, la sediul Modrom Internațional Golden Race, unde am participat la etapa derby finală de la Tarna Mare. Acum am plăcerea deosebită să stau de vorbă cu unul dintre participanți. Este vorba despre domnul Lazar Gabriel din Cornu, din localitatea Cornu, județul Prahova, un campion național în 2015 la categoria tineră, dacă nu greșesc, domnul Lazar. Ce face? Știu că aici în Urlați ați mai participat la un Columbodrom. Da. Așa, și aici și alături, da? Dacă sunteți... Da, da, am participat la Columbodrom numai din... numai campioni naționali. Unde au participat anul ăsta, am înțeles, numai pui ai unor persoane care au fost campioni naționali în decursul anilor, da? Da, da, da. Și am înțeles că ați avut o prestație foarte bună și acolo. Ați participat cu o echipă de 5, ați ajuns cu 5 în finală și până la ora asta, adică aproape ora 16, v-au venit toți, nu? Da. Am participat la început cu 5 porumbei. S-au strâns toți, să spunem, și până la finală. S-au strâns bine, pentru că unul dintre ei locul cât? 6? Da, am locul 6. E la bine. Finală. La semifinală am avut un loc cu 4. Și acum să spun foarte mulțumit pentru, e bine, pentru prima că participare. Care... E prima participare a dumneavoastră pe un Columbodrom, nu? Da, da. Frumos. Da. Și aici la Golden Race am înțeles că ați participat în tandem cu un prieten columbofil, da, nu? Din Cornu. Am participat și aici la... Din păcate aici s-au dus mai repede. Aici mai greu. Aici mai greu. Am participat decât cu 2 porumbei în care am fost în tandem și mai greu. Cum a fost 2018 din punct de vedere sportiv în campionatul național? Să spun, zona noastră un pic mai grea. Mai grea. Este că e zona. E zona mai de munte. Munte, da. Și s-au pierdut și porumbei. A fost un an atipic, cu multe pierderi totuși, da, nu? Da, foarte multe pierderi. Ați pierdut și o parte dintre campionii noastre și din anii precedenți? O parte, cred că jumătate. Cred că jumătate din campioni care au fost porumbei de 2-3 ani de zile, care au avut palmarese și... Și la ce categorie aveau rezultatele astea? Demifonduri. Demifonduri, nu? Demifonduri. Să înțeleg că asta e categoria noastră preferată? Da, cam viteză demifond. Da. Anul ăsta am încercat și fondul și maratonul, dintre care am îmbarcat la Berlin, pe județul Prahova, să spun că sunt locul 1. Super! Sunt locul 2 la maraton extrem pe județul Prahova. Bun. Rezultate de top în continuare. Și să spunem mulțumitor, chiar dacă a fost pierderi înainte mai... Mai consistentă? Așa, dar totuși undeva... Bine, eu știu că sunteți și o persoană foarte exigentă cu dumneavoastră. Este? Trebuie, nu? Trebuie, dacă nu suntem un pic mai exigenți la așa ceva, dacă lăsăm de la noi, e cam greu să ajungem undeva. Domnul Gabi, câteva detalii amănunte despre originile porumbeilor pe care dețineți dumneavoastră în prezent? Ce au în spate? Dețin porumbei în primul rând de la Nicu Bizrigheanu. De la Nicu Bizrigheanu din Urziceni? Da, care am colecționat prin anumite surse. N-am fost direct, chiar direct să... Da, i-ați lucrat în timp și v-au dat satisfacție. Și am luat din campion, cât am încercat cât de cât să fiu din campionii. Da. Dânsului? Dânsului, ca să pot să... Și ați făcut o treabă bună. Înseamnă am că făcut o treabă bună. A zburat bine pe munte. Da. Mai am de la Cosmin Oldeanu, iarăși, porumbei colecționați cu foarte bune linii, care, da, de aceea numai din campion național. E cunoscut. Am încercat să iau din campionii naționali pentru a face ceva, pentru a, exact, a fi în față, să spunem așa. Da. Timpul meu mai... Vă mai ajută cineva acasă cu... Întreținerea mai greu, nu? Mai greu. Și atunci cum ați reușit totuși? Că întreținerea mai greu. Să ajungi campion național nu e ușor. Da, este foarte greu. În concurența, dar, de la Prahova. Să spunem că... Valoarea păsărilor, pregătirea lor este? Da. Valoarea și pregătirea. Cât timp vă permiteți în timpul sezonului de concursuri să stați printre ei și să-i pregătiți? Câte ore? Să fiu... Realist și să nu mințiți, dimineața, să spun că am 2 ore, să spun un maxim, și seara, după ora... Când vă întoarceți de la serviciu? Mă întorc de la serviciu. Antrenament, zbor, da, și dimineața și seara? Da, antrenament, dimineața și seara. Zburați rodovie, natural? La natural, zbor numai natural. Și antrenați și dimineața, le dați drumul? Da. Îi țineți în aer sau nu, când se lasă ei intră?
am încercat să îi lucrez în așa fel încât să nu stau să-i țin eu. Cu steagul sau cu steagul, sau pun steagul în fața crescătorii, să zboare ei și după ce las steagul jos să vină să-l Și sunt suficiente 2 ore dimineața, 2 ore seara? Sunt, eu spun că sunt foarte mulțumit și în rezultate, pentru că sunt foarte mulți colombofili care este. Așa stau este. Numai de așa ceva. Prahova e cunoscută pentru concurența deosebită. Eu sunt foarte mulțumit pentru că sunt printre vârfuri acolo. Undeva sunt între vârfuri. Matca cum stați cu ea? Câte perechi aveți la matca? La matca să spun că am în jur de 40. Ah, oh, vezi, deci scoateți în jur de 100 de pui, poate mai bine, nu? Am scos vreo 150, cel puțin. Da. Se pierde de acasă în zona acolo? Și e răpitoarele. Da. Mă distrug răpitoarele. Dar ai zburat toamna cu asociația tot? Mergeți până la ultima etapă, la derby? Da, am zburat seama asta. Și la Tarna Mare, acum la etapa de Tarna Mare, am avut și acasă îmbarcat și am 3 din 5, printre care în față. Da. În față și acolo. Sunt și acolo, mă număr printre primii acolo. Și sunt foarte mulțumit la timpul care îl acord și... Da, așa e, vezi, normal. Aici se spune... valoarea porumbeilor. Deși foarte mulți se feresc sau spune nu băi că s-a întâmplat, dar se întâmplă odată. Zburați la natural, reușiți să vă mențineți porumbei în formă tot timpul sezonului de concursuri sau mai au și fluctuații în au și fluctuații formă? În formă, da, nu? Da. Special cu femeile, când două... Da. Reproduceți puii din ei tot timpul sezonului de concursuri, din zburători? Din zburători... Sau nu. Îi jucați pe o falsă? Nu, încerc... Diverse metode. Da. La care trebuie să mă încadrez în funcție de planul de zbor. Da. Și în perechierile, tot în... În marja asta, da. În marja de... Da. Încerc atunci... Cu care dintre secții ați obținut rezultate mai bune? Cu masculii, cu femeile? Care cu masculii. Cu masculii. Echipa tot așa, o faceți preponderent din masculi? Da. Tot masculii m-a ajutat, au spus adevărul. Da, așa e. Concluzie, au spus adevărul. Sunteți un crescător răbdător cu porumbei noastră? Câți ani le acordați credit în concursuri până decideți, de exemplu, la un moment dat că trebuie eliminat și lăsat locul altuia? Eu spun cam 2 ani. Doi ani, nu? Marge 2 ani. Al treilea an trebuie să spună maximul totul. Dacă și ce totul, trebuie să îndeplinească? Norme cu punctaje mici? Păi trebuie să fie undeva la punctaje mici. Sau undeva în top, nu știu cât, la Prahova? În top trebuie să fiu realist, ci nu știu dacă mă pot atinge chiar acolo. Deși bine, poate fi în top 10 la Prahova sau în top 20. Sau... E și asta un rezultat bun. Da, eu acolo lupt să fiu și eu acolo. Da. În tope, în județ, în... Da. Pentru la nivel de țară este mult mai greu, e zona mult mai vitregă. Așa este. De unde... Am înțeles că zburați la club la Comarnic? Da, zbor la club la Comarnic. E greu și acolo este foarte un nucleu foarte puternic. Da. Noroc, cu ce importanță considerați că are domnul Gabi în acest sport? Ai nevoie și de noroc ca să ajungi campion național, de exemplu? Sau nu? Spun că da. Da. Ai nevoie? Mai mult noroc sau mai puțin? Eu spun că... un noroc de... Eu știu, să nu exagerez, dar 30%. Trebuie să fie noroc, nu? 30% trebuie să fie. Și când aveți, când e nevoie de noroc? Atunci când îți formezi perechile de matcă? Sau să-ți vină bine să nu ți-l iau un uliu? Sau să-ți intre ăla care trebuie, dacă îți vin, de exemplu... Norocul dă rezultate. Da. După ce îți achiziunezi valori. Păsări de calitate, nu? După ce ai păsări de calitate. După aceea, eu spun că... Deci credeți în sintagma conform căreia sângele nu minte, nu? Niciodată. Indiferent. Un porumbel național, un porumbel care a bătut, care undeva trebuie să aibă... Ceva în spate. O familie constantă, trebuie, cu rezultate și, la... Care trebuie să reproducă. De exemplu, campionul național care l-am avut în 2015, foarte mulți n-au crezut că băi, s-au întâmplat, dar... pot să confirm și prin rezultate, cel puțin pe club, ce a fost așa, căci mi-a reprodus excepțional la mine și nepoți, adică și fii și nepoți. Deși la Colombodrom, aici unde am avut între campionii naționali. Din el l-ați dus? Am dus și din el și nepoți la lui și au confirmat. Eu spun că pentru mine au confirmat pentru că a fost o bătălie, să spun, așa, între campionii naționali. Adică dacă era un Colombodrom mult, aducea
Da, fiecare correct. Acum așa, dar eu spun că a fost în o bătălie. Da, fiecare a dus ceavă mai bună acasă, destul, nu? Destul de greu, să spun da. Așa, între campionii naționali. Adică clar. Indiferent numeric ce a fost, dar a fost între campionii naționali. Calitatea a fost alta. Calitatea da. A fost la înălțime. Credeți în consanguinizări? Apelați la consanguinizări? Da, consanguinizările. Și pentru porumbei din lotul de zbor sau doar pentru matcă? Să spun decât la matcă. La matcă, am lucrat la matcă. Cu... Merge și pe incesturi, tată, fică sau? Nu. Nu chiar așa de strâns, nu? Nu așa de strâns. Da. Dar mai mult pentru matcă, pentru a reproduce mai departe, pentru a păstra sângele. Și primăvara când vă formați perechile de matcă, după ce criterii vă ghidați? Ce urmăriți? Pedigree, valoarea lor ca și zburători, compensații spun... fizice? Valoarea lui. Valoarea porumbelului, în primul rând valoarea porumbelului, după aceea alte criterii care le mai controlăm. Da. Trebuie să fie să încânce copiilor să, de... să reproducă, să da. Facă palmares. Pentru a... Moșteniți pasiunea asta columbofilă de la cineva din familie? Da, o moșteniți de la taică-miu. Deci... Ați avut porumbei? În tinerețe nu. În tinerețea lui a avut porumbei. După ce s-a recăsătorit, a mai avut câțiva anișori și după aceea... Oricum, ați crescut o perioadă de timp cu porumbei în curte, nu? Să spunem că... Moștenesc de la... Introducerea v-a făcut-o tata în sportul ăsta columbofil, să zic, da? Deși n-a vrut. Să mă lase să țin porumbei, dar am fost... Dragostea a fost mult prea mare pentru ei, nu? A fost prea mare și n-a avut ce să mai facă. Pur și simplu n-a avut ce să mai facă. Și acum o întrebare, dacă sunteți amabil. Ce așteptări aveți de la 2019? Ce v-ați dori să obțineți din punct de vedere sportiv? Ce rezultate să obțineți? La ce categorii? Dacă în campionatul național sau poate și pe columbodrome? Ca orice altă columbofil, mi-aș dori să îmbunătățesc de la an la an și cel puțin să fiu acolo între mari crescători. Să vă mențineți în continuare pe podium acolo unde ați ajuns deja, nu? Da. E mai greu să te menții decât să obții un titlu, nu? Este foarte greu, nu mai greu, este foarte greu. Așa este. De a te menține acolo. Domnul Gabi, vă mulțumesc foarte mult pentru amabilitate. Mi-a făcut o deosebită plăcere să stau de vorbă cu dumneavoastră. E primul nostru interviu pe care îl realizăm. Poate în viitor apropiat vom reuși să trecem și pe la Cornu, să filmăm și porumbei de calitate pe care îi dețineți și să ne dați mai multe detalii într-un interviu mai amplu. Deci vă mulțumesc încă o dată, după cum spuneam, vă felicit pentru marea pasiune columbofilă pe care o aveți, pentru toate rezultatele pe care le-ați obținut până în acest moment și vă doresc în continuare mult succes. Mulțumim. Cu stimă, numai bine.